avansat la o cârjă. Opa! YouTube. Stoma. Și mai multă stoma. Și motoare. Și o familie care nu înțelege nimic din ceea ce fac. Let's go! Mă rog, mai încet. Pare și te simți fix ca ideea din borcanul acesta. Vezi? N-are nimic în el. E gol, inutil și periculos dacă o să cadă pe jos. Fix așa văd și ei YouTube-ul la început. Nu-mi vine să cred, nici acum nu s-a spart borcanul. Atenție, borcanele de Nutella rezistă la căzături, așa că faceți YouTube-ul ca pe un borcan de Nutella. Pentru mine era o a doua realitate a mea, o combinație care poate nu face sens deloc pe hârtie, dar care mă ține întreagă și sensul nu trebuie aprobat, sensul se simte. La început, când începi un canal de YouTube, ești tentat să le spui celor apropiați, prietenilor, colegilor, părinților, pentru că simți nevoia de susținere. Vrei ca cineva să spună: "Wow, ce tare că faci asta!" Dar știi ce se întâmplă de fapt? N-ai vizualizări, n-ai abonați, clipurile au undeva la 50 de view-uri, din care probabil 12 sunt de la tine pentru că ai dat play în browsere diferite. Și tu le zici totuși: "Hei, am canal de YouTube!" Iar ei se uită cu sprânceana aia ridicată și zic: "Ok, și ce faci acolo? Filmezi în casă?" Pentru mulți, mai ales pentru cei din generațiile mai vechi, YouTube-ul nu e ceva familiar, e ceva nou și când ceva e nou, automat apare tentația să-l judece greșit. Ei nu văd sensul decât dacă produce bani. Dacă nu se monetizează, înseamnă că e o pierdere de timp. Și atunci, fără să vrei, te simți penibil, simți că trebuie să te scuzi pentru ceea ce faci și poate chiar te oprești înainte să ai timp să devii mai bun în asta. Așa că sunt unele lucruri în viață pe care, dacă le spui prea devreme, riști să le pierzi înainte să prindă rădăcini. Pentru că uneori, chiar și cei care te iubesc pot, fără să vrea, să descurajeze ceva ce abia începe să prindă contur. Nu din răutate, ci din neînțelegere. Și uneori, grija aia exprimată greșit poate să facă mai mult rău decât o critică sinceră. La început n-am zis familiei, nu pentru că mi-era rușine, Doamne ferește. Dacă era așa, făceam tutoriale despre Office sau rețete de gătit, nu mă băgam în aria asta cu motociclete. N-am zis pentru că știam exact ceea ce urmează, momentul ăla magic în care se uită la tine și întreabă: "Și? Cât câștigi din asta?" Întrebare pe care încă o aud sporadic și încă nu câștig nimic. Adică, tu pierzi nopțile cu editatul, zilele cu filmatul, bagi bani în echipamente, ca ce? Să te vadă lumea pe internet? Oh, și cu stomatologia ce faci, mamă? Și n-am avut un răspuns care să sune bine, încă n-am unul, pentru că nu aduce bani, nu aduce siguranță, nu aduce o diplomă în plus, nu includea cine știe ce stomatologie, deci automat deja nu mai avea valoare pentru ei. Și ce să le zic? Că momentan câștig like-uri și vizualizări, că deocamdată câștig experiență, burnout și din când în când niște hate. Să le zic că am stat 6 ore să montez un clip ca să-mi zică mama în timp ce spăla vase. Și ce ai rezolvat cu asta? Pentru mine, canalul e locul unde respir. Pentru ei, e o prostie. Un moft care mănâncă timp și bani și nu aduce nimic concret. Un hobby, un fel de puzzle pentru adulții care au dat o bară în carieră. Și cumva, în toată presiunea asta, în tăcerile alea grele de la masă, în glumele alea pasiv-agresive gen: "Iar ai filmat? Dar ce, te crezi vedetă? Ăia măcar produc bani." M-am simțit ca și cum trebuie să mă justific și trebuie să justific fiecare minut pe care nu-l petreceam citind cărți de stomatologie. Dar partea cea mai absurdă
Jur, uneori simt că dacă aș posta o extracție de măsea filmată la relanti cu o melodie pe fundal de la Coldplay, ar fi mai ușor de digerat decât un clip cu motociclete. Pentru mine, YouTube-ul nu e un moft, e un exercițiu de viață. Aici am învățat ceva ce niciuna din facultăți nu mi-a predat niciodată. Cum să spun o poveste care se simte și nu doar se aude, sper. Să atrag atenția oamenilor fără să țip. Când am filmat, spre exemplu, clipul cu speed-ul de 400, am zis că e un monocilindru iertător. Și n-a fost o observație tehnică, a fost modul meu de a explica emoția și senzația pe care am avut-o pe înțelesul tuturor. Fără jargon, fără teorie, fancy, pur și simplu, cum se simte. La Casca 416, când am vorbit despre vizieră, aerisiri, materiale și micile detalii care contează, am realizat cât de mult seamănă cu ceea ce urmează să fac în cabinet. Pentru că în stomatologie și acolo ai lucruri tehnice, ai termeni, ai riscuri, dar omul din fața ta nu e doar un diagnostic și un plan de tratament. Omul vrea să înțeleagă de ce-l doare și ce urmează și cum nu-l mai doare. Iar un tratament nu începe cu o freză, începe cu modul în care se simte omul în fața ta. Și pentru asta mă antrenez eu acum cu fiecare clip, cu fiecare încercare de a face oamenii să simtă ceea ce zic, nu doar să audă. Poate nu pare, dar da, contentul ăsta are legătură cu medicina în general. Pentru că medicina fără comunicare e doar o listă de protocoale sterile și plictisitoare. Și eu nu vreau să fiu doar o mână cu o freză. Vreau să fiu un om care aduce încredere, claritate și un zâmbet. Pe bune! Și dacă YouTube-ul mă ajută să fac asta mai bine, atunci, da, am meritat fiecare zi și fiecare noapte pierdută. Și tocmai pentru că pentru mine YouTube-ul înseamnă ceva atât de profund, a fost și mai greu să accept că pentru apropiați nu înseamnă nimic. Adică, nu că n-ar fi interesați. Sunt. Dar mai mult din instinct de control decât din curiozitate sinceră. Și e greu să explici ceva ce construiești cu sufletul unor oameni care judecă în stabilitate, în venituri, în diplome și în ce o să zică lumea despre tine. Și atunci, de fiecare dată când încercam să împărtășesc o bucățică din ce simțeam, din ce filmam, din ce visam, mă loveam de același zid, de o grijă care n-avea loc de visuri, de o iubire care te vrea în siguranță, chiar dacă înăuntru tău mori câte puțin. Mama mi-a zis, nu de mult, și ce crezi tu că ai făcut până la urmă cu contentul, în afară de un picior rupt? Un cabinet? Un salariu? Ți-a adus vreo siguranță? Nu ți-a adus nimic. Doar niște speranțe. Bunicul, Dumnezeu să-l ierte, că îl pomenesc acum, îmi zicea: nu înțeleg care e logica ta. Marketing, motoare și stomatologie. N-are niciun Dumnezeu. Of! Vrei să vinzi gogoși? Tu ce faci acolo? Bunica, recent, mi-a spus că îi se pare rușinos că am filmat în casă, că lumea o să vadă ce avem în casă, că ce am eu de arătat, pereții aia, canapeaua aia veche. Și în toate astea, ce am văzut? Am văzut grijă, dar și frică. Frica lor că o să construiesc un drum care nu duce nicăieri. Și frica mea că poate nu pot să mă fac înțeleasă suficient de bine. Timp de luni de zile am dus discuțiile astea cu zâmbetul pe buze. Am învățat să înghit remarci. Mi-am zis că dacă tot nu o să înțeleagă,
măcar să nu-mi bat capul. Dar vine un moment în care obosești să explici. Și când oboseala asta se întâlnește cu un moment de traumă, cu ceva real, fizic, periculos, bla bla, atunci se dărâmă tot ce țineai tu în echilibru pe dinăuntru. Și apoi a fost accidentul. Momentul în care totul a trebuit să se oprească. Da, sunt studentă la stomatologie și da, o iau foarte în serios. Știu ce înseamnă responsabilitatea și știu că nu e o glumă. Știu că omul din fața ta nu e doar un set de dinți, e un om care vrea să înțeleagă, vrea să aibă încredere. Dar știi ce mai știu eu? Că dacă termin facultatea, doar cu o diplomă, dar fără să învăț cum să fiu om înainte să fiu doctor, atunci n-am învățat nimic. Nu vreau să fiu acel dentist care intră în cabinet cu fața aia goală și cu ochii obosiți și spune: deschide, vă rog, fără să se uite în ochii pacientului. Vreau să fiu acolo cu tot ce sunt, cu turbina, dar și cu vocea, cu empatia, cu prezența, cu povestea, pentru că un tratament nu începe cu o freză, cum am zis mai devreme. Începe cu felul în care îl faci pe om să se simtă în siguranță în fața ta. Și fix de asta am ales să creez content, pentru că mi-am dat seama că dacă învăț să explic clar, să spun povești, să îmbrac știința într-un limbaj mai uman, să pot să fac o diferență, nu doar într-un clip pe YouTube, ci și în cabinet, în viața reală. Vreau să inspir, nu doar să tratez, vreau să dau oamenilor încredere, nu doar să am programări, că alea se fac ușor. Vreau să fie mai mult decât stomatologie, vreau să fie o întâlnire umană în cabinet. Și știu că nu toată lumea o să digere această idee sau drumul ăsta. Unii ori să spună că mă complic, că ar trebui să-mi văd de treabă, să termin liniștită facultatea, să-mi iau diploma și să mă liniștesc. Dar eu nu vreau o viață care doar sună bine în ochii altora. Vreau o viață care se simte bine în pielea mea. Știu, nu trăiesc singură, încă depind de familie și pentru unii asta ar anula automat orice rebeliune. Dar curajul nu înseamnă să pleci de acasă cu geanta în mână și cu zero sprijin. Curajul înseamnă să spui nu acolo unde ai învățat să spui da și chiar dacă depinzi de oamenii respectivi. Curajul e când știi că o replică sinceră te poate costa liniștea o perioadă, dar o spui oricum. Curajul e să trăiești încât să fii pe placul tău. Nu spun toate lucrurile astea ca să critic, ci ca să vă arăt că uneori iubirea poate să vină în forme care te sufocă. Și că tocmai pentru că iubim și noi înapoi ca oamenii, ne e greu să ne delimităm. Dar orice om are nevoie de spațiu ca să crească, ca să evolueze, inclusiv în familie. Well, știu că mă iubiți, știu că poate clipul ăsta va părea prea sincer, dar sinceritatea nu este o rebeliune, este un gest de vindecare, ar spune psihologii. Și dacă tot ce am spus pare prea mult, măcar știți acum cine sunt și de ce aleg să nu mai stau în umbră. Și dacă ai ajuns până aici, înseamnă că ai înțeles ceva important, sper eu. Nu cer voie să ai un vis, ci ți-l trăiești. Chiar și când familia te întreabă dacă ăsta e nou tău hobby nebunesc, așa că dacă și tu ai un vis, mic, mare, ciudat, imposibil, irealizabil, bla bla, și te lupți cu binevoitori care știu ei mai bine ce e pentru tine, scrie-mi în comentarii ce încerci tu să creezi. Poate că nu o să-ți dau o rețetă a succesului, o rețetă magică, pentru că nici eu n-am găsit-o, dar pot să-ți dau un răspuns sincer și un reminder. Nu ești singur și nu ești nebun, ești doar înaintea vremurilor și stai pe fază pentru că ăsta este doar începutul, pre-workout-ul. Urmează 2 clipuri care cred că o să stârnească niște reacții despre stomatologie, legat de niște idei care sunt coafate foarte frumos. Și al doilea despre tendințele de content din 2025. Aici nu o să vă dau niciun spoiler, așa că dacă ți-a plăcut,
apasă pe butonul de like, abonează-te și dacă ai o prietenă sau prieten care postează content pe ascuns și se teme că află maică sa, dă-i clipul ăsta. Nu pentru algoritm, ci pentru sănătatea lui mentală sau ei. Ne vedem în următorul clip. Promit că o să atingă niște cori sensibile. Poate chiar și nervul trigemen dacă ajunge să fie văzut de stomatologi. Vă pup!